Salutare! M-am gândit astăzi să vorbesc un pic despre vindecare și care ar fi cel mai important lucru pe care ar fi bine să-l facem înainte să începem vindecarea noastră. Și cel mai important lucru ar fi acela să acceptăm posibilitatea vindecării. Pentru că eu știu mulți oameni care nici măcar nu acceptă posibilitatea vindecării. Știu oameni care au primit un verdict de la medic, unii un verdict destul de grav, o sentință la moarte. Doctorul le-a spus că mai au 3 sau 6 luni de trăit și oamenii ăia au crezut lucrul ăla. Și atunci când crezi un lucru, te vei comporta. Credințele noastre întotdeauna ne determină comportamentele. Dacă eu cred ceva, mă voi comporta conform credințelor mele. Și aș vrea să vă dau un exemplu în acest sens. Ieri am avut o lecție cu psihoterapeutul de la Institutul Hipocrates, unul dintre cei mai buni psihoterapeuți din lume, și el ne-a povestit ne-a povestit despre o pacientă care a ajuns la Institutul Hipocrates în urmă cu câțiva ani și ea primise verdictul ăsta de la medic că o să moară în 6 luni, că nu mai are mai mult de trăit. Avea cancer în stadiu 4, a fost la cel mai bun institut de cancer din lume și doctorul i-a spus că, în maxim cel mai bun doctor din America, i-a spus că mai mult de 6 luni nu mai are cum să trăiască. Și ea a acceptat. Ea a crezut tot ce i-a spus medicul acela, dar l-a ascultat odată pe directorul Institutului Hipocrates, Brian Clement, a ascultat odată o conferință cu el și acest om a inspirat-o, i-a dat speranțe că se poate vindeca. Și a venit aici la institut și primele 2 săptămâni a fost foarte bine, era fericită. Și apoi când s-a văzut, după câteva zile după care a avut o întâlnire cu psihoterapeutul de la institut, a venit deprimată, nu mai avea niciun chef de viață. Și el a întrebat-o ce s-a întâmplat în perioada asta. Ce s-a întâmplat? În urmă cu câteva zile ai fost foarte bine timp de 2 săptămâni, ce s-a întâmplat? De ce acum ești deprimată? Și ea a spus așa: păi aseară am stat și m-am gândit. Aseară am stat și m-am gândit. Cel mai bun doctor din America mi-a dat verdictul ăsta că eu nu mai am mai mult de 6 luni de trăit. În schimb, doctorul Brian Clement, care este un doctor pe medicină alternativă, da, care nu este atât de cunoscut, mi-a dat speranțe. Mi-a zis că da, mă pot vindeca dacă sunt dispusă să plătesc prețul vindecării, pentru că și vindecarea are un preț. Sănătatea are un preț și boala are un preț, numai că prețul bolii este mult mai mare decât cel al sănătății. Asta vă asigur. Întotdeauna plătim un preț. Sănătatea are un preț, boala are un preț mult mai mare. Și doctorul i-a spus, Brian Clement i-a spus că da, se poate vindeca dacă e dispusă să facă tot ce trebuie să facă, dacă e dispusă să plătească prețul. Și ea a stat și s-a gândit și a spus: atunci pe cine ar trebui să cred? Pe unul dintre cei mai buni oncologi din lume sau pe Brian Clement, care este un doctor alternativ? Și ea nu era capabilă să accepte posibilitatea vindecării. Nu era capabilă în acel moment. Pur și simplu nu putea să accepte posibilitatea asta. Sunt infinite posibilități. Noi alegem posibilitățile astea. Noi alegem. Doctorul nu este Dumnezeu. Doctorul nu este Dumnezeu. Doar pentru că omul ăla nu știe cum să te ajute pe tine, doar că nu este capabil să vadă mai mult, asta nu înseamnă că trebuie să-ți dea ție verdictul. Nu trebuie să te condamne pe tine la moarte. Nu știe mai mult de atât. Asta nu înseamnă că tu trebuie să accepti sentința la moarte. Sau o boală pe viață. Vei avea boala asta toată viața ta. Nu vei scăpa de boala asta. Toată viața va trebui să iei medicamentele astea. Toată viața. Pe viață o să fii bolnav.
Da, vei fi bolnav pe viață dacă nu faci nicio schimbare. În momentul în care ai început să faci schimbări, totul se schimbă. Deci depinde doar de noi. Cel mai important lucru este să acceptăm posibilitatea vindecării. Acceptă posibilitatea vindecării. Știu atât de mulți oameni care îmi spun: eu nu mă mai fac bine, eu sunt sigură că nu mă mai fac bine. Omul ăla nu acceptă posibilitatea vindecării. Omul ăla care zice eu nu mă voi mai face bine niciodată, nu acceptă. Și altă poveste pe care ne-a spus-o psihoterapeutul, care mi-a plăcut foarte mult, a fost următoarea. La fel, a fost vorba despre o femeie care a venit aici la institut, era un CEO într-o mare companie și toată viața ei a muncit până când s-a îmbolnăvit și a primit verdictul de 6-8 luni de zile, că mai are de trăit 6-8 luni de zile. În momentul în care a auzit vestea asta, a demisionat și a început să-și ia timp pentru ea. A fost pentru prima dată să vadă răsăritul dimineața, pentru prima dată. Și a început să aibă grijă de ea. Ea a spus că aceste 6 sau 8 luni pe care le mai am de trăit vor fi cele mai frumoase din viața mea. Vor fi cele mai frumoase. Și ea a ales să aibă grijă de ea. A venit aici la institut, a început să se simtă din ce în ce mai bine. A început să se iubească pe ea, pentru că dacă nu ne iubim pe noi, nu o să facem bine pentru noi. N-ai cum, atâta timp când nu te iubești, nu te respecti, nu te onorezi, n-ai să vrei să fii vindecat. Și a început să se simtă din ce în ce mai bine și a început să vadă posibilitatea asta, să accepte posibilitatea că se poate vindeca. Dar ea a ales, putea să aleagă să se plângă, să spună că în 6-8 luni ea o să moară și să viața ei să fie sfârșitul. Deci, sfatul meu pentru voi ar fi următorul. Nu acceptați întotdeauna posibilitatea vindecării. Acceptați posibilitatea vindecării și mergeți la mai mulți medici, dar nu doar asta trebuie să faceți, pentru că sunt foarte mulți oameni care spun: eu am făcut atât de multe lucruri ca să mă vindec. Și întrebarea mea este următoarea: ce ai făcut ca să te vindeci? Și știți ce spun ei? Păi am fost la doctorul ăla și la doctorul ăla și la doctorul ăla. Ok, ai fost la toți acești doctori, dar ce ai făcut pentru tine? Ce ai schimbat în viața ta? Atâta timp cât nu schimbi nimic, nimic nu se schimbă. Dacă tu nu schimbi nimic, nimic nu se schimbă. Nu aștepta să ai alte rezultate dacă tu nu faci nimic diferit. Deci, doctorul nu este Dumnezeu. Doctorii sunt oameni ca noi. Unii dintre ei sunt bolnavi. Dacă un doctor bolnav nu știe să se ajute pe el, nu va ști niciodată să mă ajute nici pe mine. Nu m-aș duce niciodată la un doctor bolnav, pentru că doctorul trebuie să fie un exemplu pentru mine. Doctorul ăla trebuie să fie sănătos, să radieze, ca să mă poată învăța și pe mine. Un doctor bolnav care nu știe să aibă grijă de el, nu o să poată niciodată să mă ajute pe mine. Cam atât pentru astăzi. Mulțumesc!